Prea cuvioși părinți și frați, iubiți credincioși, iată-ne cu dare Dumnezeu în duminica aceasta a pomenirii Sfinților Strămoși în biserica noastră, a mănăstirii Putna. Acum s-a săvârșit, am terminat de săvârșit pentru a treia oară taina Sfântului Maslu cu mai mulți slujitori, așa cum ne-am propus. A spus lucrul acesta, o facem la cererea dumneavoastră și la rugămintea dumneavoastră. Căci încă din toamnă, că de la sfârșitul lui septembrie, a fost diferite cereri, când mai săvârșiți taina Sfântului Maslu, 7 zile la rând, cu mai mulți preoți, cu 7 preoți. Și iată că a sosit momentul, cu darul Dumnezeu, suntem deci, astăzi s-a săvârșit pentru a treia oară. Am auzit astăzi o evanghelie frumoasă și interpretarea Părintelui, cuvântul Părintelui de la Sfânta Liturghie, legat de cină și de cei chemați la cină. Dragii mei, și aici, unde suntem noi, acum prezenți, este tot un ospăț duhovnicesc. Am spus părinților la începutul tainei Sfântului Maslu, zic prea frumos, s-au așezat credincioșii în genunchi, și rămâne pe loc. Zic, nu mai mergem printre ei ca să mai așezăm Sfintele Veșminte peste ei sau Sfânta Evanghelie. Nu ne mai deplasăm către pronaul sau către camera mormintelor, ci rămânem în față. Pentru că fiecare dintre dumneavoastră v-ați găsit un loc, un loc ușor, unde să vă puteți aduna sufletește și să vă rugați. A ne întâlni în rugăciune și ne ruga împreună nu este altceva decât o cină. Nu este altceva decât o împreună lucrare, o lucrare sfântă. Poate și cu siguranță asta o spui ca părinte, nu cred că a fost perioadă în istorie în care să nu fie de nevoie de mai multă comuniune ca în ziua de astăzi. Comuniune și legătură și unire în rugăciune. Căci patimile sunt multe, ispitele sunt foarte multe, încercările sunt foarte multe, credința s-a împuținat, credința din sufletul creștinilor noștri este vânată în zi de zi și în fiecare ceas, ar zice, și e nevoie ca să ne unim, ca să fim mai uniți. Și vedeți dumneavoastră, nu avuția unește, nu bunăstarea, nu rudele, gradele de rudenie, ci mai întâi credința este aceea care unește. De aceea pe un popor, dacă vrei să-l vezi dezbinat, lovește-l în credința lui. Pe un popor, dacă vrei ca să-l stăpânești, dezbină-l din punct de vedere religios. Aceasta este constatată nu de acum, în decursul istoriei. E văzut lucrul acesta. Dar acolo unde este unitate în ce privește credința, acolo este și putere. Pe toți ne cheamă Hristos la cină și toți suntem chemați la un ospăț deosebit. Ați auzit astăzi cum cei din Evanghelie, că Hristos a făcut cină și nu este altul decât Dumnezeu cel Ceresc, care ne-a pus în fața ochilor împărăția cea nouă, împărăția iubirii, Evanghelia, împlinirea Evangheliei. Cum s-au scuzat unii? Unul a zis că și-a cumpărat țarină. Prin țarină, dragii mei, să nu înțelege nimic altceva decât slava acestei lumi, grijile acestei lumi, mulțimea grijilor de care e cuprins omul. Și aici v-aș îndemna ca fiecare dintre dumneavoastră să vă cercetați și să vedeți atunci când vă pregătiți pentru a face o faptă bună, pentru a merge la biserică, pentru a participa la Sfânta Liturghie, pentru a posti, a ține postul, pentru a te spovedi sau a te împărtăși, câte piedici nu apar. Dar nu mai merg astăzi, zice
cel de lângă tine, mai apare o ispită, nu știu care, ei, dar las că mai duce duminica viitoare și tot așa amânăm. Ce înseamnă aceasta? Duhul grijii de multe. Țarină mi-am luat. Duhul grijii de multe mi-am luat. Și nu pot să vin la cina ta, Doamne. Răspund unii. Alții, cum am auzit în Evanghelie, 5 perechi de boi mi-am cumpărat și merg să-i încerc. Dacă ar fi să judecăm omenește după logica omenească, dă cineva banul din buzunar, fără a ști mai întâi pe ce-l dă, fără a vedea mai întâi, poate erau bolnavi, poate erau betegi, și câte și câte, dar ce înseamnă 5 perechi de boi? Căderea sub cele 5 simțuri. Prinderea omului, căderea omului sub simțurile acestea pe care le avem și omul se lasă biruit de ele, adică mâncarea, băutura și toate celelalte, auzul, gustul și toate cele simțurile acestea. Satisfacerea simțurilor. Așa ne tâlmăcesc părinții. Celălalt, al treilea, îi spune că s-a căsătorit și că nu poate să vină. După logica omenească, putea, dacă voia, lua și cu el, tovarășa lui de viață, și mergeau la cină. Dar se scuză și spune că nu poate merge. Aici părinții tălmăcesc iarăși și văd în acest cuvânt pe cei care sunt robiți de plăcerile acestea trupești și care nu pot să intre la cină. Am auzit cum în Mântuitorul Hristos, cu Dumnezeu prea bunul, le spune să iasă la ulițe și la garduri și să-i silească să intre. Sectarii, rătăciții, pocăiții, talmăcesc aici greșit. A sili înseamnă adică a-l forța. A merge pe capul lui zilnic și a-l forța să treacă, să părăsească și să treacă la rătăcirea lor. Aici s-a greșit și cu Inchiziția în Biserica Romano-Catolică și în Evul Mediu. A sili să intre nu înseamnă nimic altceva decât a-i convinge. A discuta frumos și a-i convinge, a-i transmite puterea Harului ce este întru tine. Și vă rog să rețineți acest cuvânt pe care l-am spus. Puterea Harului ce este întru tine. Tu ca purtător de Duh. Tu ca cel care ești înveșmântat în haina lui Hristos. Mai era loc. În cele din urmă s-a umplut și a venit mirele la masă. Și a zărit pe unul care nu avea haina pregătită. Care nu avea haina de nuntă. Și în acel moment îi se spune lui să părăsească locul și să nu rămână la masă cu ceilalți. A fost scos deci de la cină. Ce înseamnă a nu avea haină de nuntă? Foarte frumos, Sfinții Părinți ne tălmăcesc și ne spun că a nu avea haină de nuntă nu înseamnă nimic altceva decât a nu avea Harul Sfântului Duh. Ceea ce am spus mai înainte. A fi înveșmântat în Harul lui Dumnezeu. A nu avea asupra ta puterea Duhului Celui Preasfânt. Și vedeți? Oare câți dintre noi mai simt puterea Harului Duhului Celui Preasfânt? Și câți se mai silesc pentru așa ceva? Datori suntem în a ne pregăti, dragii mei. A fi aici în biserică nu înseamnă altceva decât a ne îmbrăca în Harul lui Dumnezeu.
Taina Sfântului Maslu, la care acum participăm. O parte dintre dumneavoastră sunteți pentru a treia oară și veți mai rămâne în continuare până la sfârșitul, până vineri, când se va împlini sorocul celor de acum 7-8 taine sfinte de taine a Sfântului Maslu. Ei bine, scopul nu este decât unul singur. Îmbrăcarea în Hristos a noastră a tuturor. Am auzit astăzi pe Sfântul Apostol Pavel spunând că datori suntem să omorâm mădularele ale omului celui pământesc, desfrânarea, necurăția, patima, poftarea și lăcomia, care este o închinare la idoli. Iată cum ne consideră Sfântul Apostol Pavel pe toate acestea. Și atunci să ne punem întrebarea, rămâne Harul lui Dumnezeu într-o mine atât timp cât eu sunt stăpânit de aceste patimi, de aceste răutăți? Cei care sunt stăpâniți de acestea, vine mânia lui Dumnezeu asupra lor, pentru că sunt fii ai neascultării. Acum, spune Sfântul Apostol Pavel mai departe, lepădați și mânia, iuținea, răutatea, hula, cuvântul de rușine din gura voastră. Nu vă mințiți unul pe altul, fiindcă v-ați dezbrăcat de omul cel vechi, împreună cu faptele lui, și v-ați îmbrăcat în omul cel nou. În omul cel nou, împreună cu faptele lui. V-ați îmbrăcat în omul cel nou, care este chipul celui ce l-a zidit. Adică, chipul lui Hristos. Îmbrăcați-vă, dar, ca aleși al lui Dumnezeu, sfinți și prea iubiți, cu milostivirile îndurării, cu bunătate, cu smerenie, cu blândețe, cu îndelungă răbdare. Dragii mei, ce sunt toate acestea? Nimic altceva decât virtuți de care avem nevoie. Spune un părinte bisericesc foarte frumos. Fiecare dintre noi este propriul zugrav al chipului Hristos din inima noastră. Cum zugrăvim chipul lui Hristos din inima noastră? Și zice acel părinte mai departe, prin virtuțile pe care le practicăm. O virtute, când noi o facem, o împlinim, întipărim chipul lui Hristos în inima noastră. De aceea, datori suntem spre lucrul acesta, dacă vrem, ca să fim la cină. Căci altfel vom rămâne afară. Ați auzit de atâtea ori în Evanghelie că cei care sunt pregătiți vor intra la cină. Cum ați auzit și în pilda cu fecioarele, cele înțelepte și cele neînțelepte. Unde lemnul nu este altceva decât dragostea lui Hristos cu care trebuie să ungem inima noastră, cu care trebuie să fie îmbălsămată inima noastră. Fără dragoste nu este cunoaștere și nici har al lui Dumnezeu nu se sălășluiește într-un noi. De aceea să iubim pe Dumnezeu. Dacă am venit către casa lui Dumnezeu, de astăzi în 2 săptămâni, va fi praznicul nașterii Domnului, cât vom reuși noi. Iată, astăzi îi servăm pe Sfinții Strămoși, mâine îl vom serva pe Sfântul Spiridon, făcătorul de minuni, cel care a dat dovadă de o credință și de o putere adâncă. La sinodul întâi ecumenic, cunoașteți foarte bine cum el este zugrăvit cu cărămida în mână, căci a apărat unitatea preasfintei și dumnezeieștii trăimi și nimeni nu poate să săvârșească vreo minune
dacă nu-L iubește cu adevărat pe Dumnezeu. Și ca să iubești pe Dumnezeu, trebuie să crezi în Dumnezeu. Omul, dragii mei, se face una cu ceea ce a iubit. Dacă L-am iubit pe Dumnezeu și dacă îl iubim pe Dumnezeu, Dumnezei după har vom fi. Harul lui Dumnezeu va rămâne într-un noi. Și atunci eu sunt înveșmântat în harul Lui și fiind înveșmântat de acum în harul Lui, foarte ușor de acum ajung să-L sprijin și să-L silesc și pe celălalt de lângă mine să cunoască împărăția lui Dumnezeu. Harul lui Dumnezeu copleșește și mângâie. Harul lui Dumnezeu este acela care dă echilibru vieții noastre, dă așezare și frumusețe. Acolo unde nu-i har, e patimă și toate celelalte rele. De aceea, iubindu-L pe Dumnezeu, ne vom face parte, ne vom așeza și noi. El ne va face parte de cina aceea frumoasă. Și orice altă iubire, afară de Dumnezeu sau împotriva lui Dumnezeu, este idolatrie, este închinare la idoli, așa cum ați auzit spunându-se și în Apostolul de azi. Dumnezeu prea bun să ne întărească în râvnă și în dragoste, să zugrăvim chipul lui Hristos înăuntrul nostru și atunci vom putea fi la cină cu El. Și haina noastră va fi frumoasă și nu vom fi scoși afară de la cina Lui. Amin. Iubiții mei, vom mirui acum. Aici s-a deschis, se va deschide aici la icoana Maicii Domnului, ca să poată să treacă cine dorește pe sub icoana Maicii Domnului, făcătoare de minuni. Căci dacă locul ei este aici, cunoașteți foarte bine, cu ani în urmă, încă din anul 1992 a fost scoasă icoana și așezată, 93, primăvara lui 93, a fost scoasă icoana din catapeteasmă și așezată în strană specială pentru darurile pe care ea le-a revărsat, dar de vindecări, de tămăduire. Asupra mai multor suflete care erau bolnave în anul și s-au vindecat la icoana Maicii Domnului 93 și apoi 95 sub ochii noștri. Vom mirui la cele două ieșiri. Părinții vor fi toți slujitorii. Mai mult de 7. Noi am slujit 11, Părintele Roger a plecat, Părintele Profesor, rămânem 10. Dumneavoastră să aveți grijă ca să treceți, să vă miruiți de 7 ori. Deci pe la 7 dintre Sfinții Părinți, pe unde să-i găsiți, ei se vor așeza, poate și în biserică, dar în mod deosebit eu le-aș recomanda la cele două ieșiri, dreapta și stânga. Pentru că este ușor și pentru dumneavoastră în a vă mișca, ușor și pentru noi și rămâne de liberă și biserica pentru ca dumneavoastră să puteți să vă închinați la icoana Maicii Domnului și să treceți pe sub icoana Maicii Domnului. Vă rugăm ca să fiți cu liniște, cu răbdare, cu îngăduință. Noi aici în mănăstire mai avem și alte evenimente neașteptate. Este un deces a unui creștin care a fost aici la noi câtva timp paznic și s-ar putea să fie înmormântat și așezat aici în cimitirul satului și pus în biserica Paraclisului nostru, începând de astăzi de după amiază. Deci vă rugăm ca cu răbdare, cu îngăduință, acolo așa să fiți și zilele acestea la întâi care urmează, de luni, marți, miercuri, joi până vineri, așa cu îngăduință și cu liniște. Că
A ne ruga unii pentru alții este lucrul cel mai important. Să nu crezi că atunci când te rogi pentru tine, ai rezolvat totul. Când ai reușit să te rogi pentru celălalt, din toată inima, de-abia atunci ai început să faci ceva. Așa să ne ajute Bunul Dumnezeu la toți. Amin.